Bună seara, doamnelor și domnilor, sunt Sofia Obadă și vă prezint principalul jurnal al zilei. Ne puteți urmări și pe site-urile jurnal.md, jurnaltv.md, dar și pe canalul nostru de YouTube să vedem titlurile ediției. Scumpirile se țin lanț. Cel mai mult au crescut prețurile produselor alimentare cu 20% timp de o lună. Un reporter Jurnal TV a mers astăzi la piață și a discutat cu vânzătorii și cumpărătorii. Vă arătăm reacțiile oamenilor imediat. În timp ce avocații procurorului general suspendat cer procuratorii anticorupție clasarea cauzei penale pornite împotriva lui Alexandru Stoianoglu, procurorul de caz a contestat încheierea judecătorului prin care acesta a fost pus în arest la domiciliu. Care sunt argumentele lui Victor Fortună, vedeți în jurnal. La Comisia Parlamentară pentru Securitate Națională s-a discutat astăzi despre posibilitatea demiterii in corpore a tuturor examinatorilor auto de la centrele de evaluare din țară. Motivul este corupția endemică și schemele care altfel nu pot fi lichidate. România trăiește o adevărată dramă în aceste zile. Sistemul de sănătate practic nu mai face față numărului mare de infectări. Aproape 17.000 de cazuri noi au fost raportate în ultimele 24 de ore și 442 de decese. Nu mai scăpăm de scumpiri. Datele Biroului Național de Statistică arată că și luna trecută trendul de creștere a prețurilor s-a menținut. Prețurile medii au urcat cu 7% față de aceeași perioadă anului trecut. Cel mai mult, aproape cu 20%, s-au scumpit produsele alimentare, în special legumele, lactatele și carnea. Ultimele roșii de câmp sunt foarte gustoase, tare bune, tare dulce. La 20, da? Mai bune, am. Datele arată că cele mai scumpe legume în septembrie au fost roșiile și castraveții. Comercianții spun că prețurile au crescut deoarece deja s-a trecut la roșiile de seră. Într-adevăr, e strașnic. Nu știi ce te aștepți la ziua de mâine. Noi astea le vindem cu 20. Am s-a ridicat. Mai facem și conservații, dar dacă la prețul iese, de-am gata. Ne ajung pentru comunal de achitat. 35 de lei kilogram de pepine, mă ia, să mă scuzați. Tot în ultima lună au crescut substanțial și prețurile la pâine, varză, ciuperci, ouă și alte produse. Costul cărnii sau al lactatelor la fel s-a majorat. Bătrânii spun că își permit din ce în ce mai puțin. Acest bărbat, de exemplu, a plecat de la piață cu o sacoșă pe jumătate goală. Pol kilo pomidor, pol kilo agurțof. Это картошка. А чего так мало всего взять? Ну, потому что цены кусаются. Тот сыр и дико, тот и скумп. Вот как сватнешь ты костровец? Da, luat măcăruleacă de salatcă, ar trebui și avea mâncare. În comparație cu anul trecut, prețurile la produsele alimentare au crescut ca pe drojdii. În special s-au scumpit ouăle, pâinea, lactatele și zahărul. Totuși, prețul uleiului vegetal este cel mai scump. E scump? Că nu este scump, dar ce îți facem? Fără uloi nu putem. Cât ați plătit? 60 de lei. De mai înainte era 50 de lei. Nu țin minte. Cu capul nu țin minte, dar era mai ieftin. Vânzătorii din hala de carne au confirmat că recent au săltat prețurile cu tocmai 20 de lei per kilogram la carnea de porc. S-a scumpit, cum s-a scumpit toate, s-a scumpit și carnea. Cam cu cât? 10%. Comercianții spun că întâlnesc aproape în fiecare zi pensionari care nu-și pot permite nici strictul necesar. Au venit și nu aveau numărat bani, nici era jale și i-am dat un pachet de lapte. I-am spus că luați. Iată chiar și astăzi a venit un om în vârstă, vai de capul lui, vrea unt. Și eu i-am dat un pachet de unt. Gratis. Da. Tot e scump, tot. Nimic nu-i pe buzunarul nostru. Și chiar dacă datele statistice arată că unele produse precum ceapa, strugurii, pepenii verzi sau citricele s-au ieftinit puțin, la piață acest lucru nu se vede. Și să trăiască lumea, eu nu înțeleg. Datele arată că unele produse s-au ieftinit chiar. Ați observat? Care s-au ieftinit? Eu n-am văzut mai ieftin, nimic. Scump, da, ieftin nimic, numai vorba. Prețurile mele mi se pare foarte scumpe, că 25-35 de lei, asta e foarte scumpe, că uitați-vă. Doamna, când e sezonul strugurilor, e foarte scump.
În ceea ce privește mărfurile nealimentare, în luna septembrie 2021 față de august 2021, la fel au fost înregistrate creșteri semnificative de preț. Sunt mai scumpe covoarele, combustibilul, mobila și echipamentele de uz casnic, hainele și materialele de construcție. S-au scumpit și unele servicii precum transportul, alimentația publică sau serviciile stomatologice. Cumulativ, prețurile medii sunt acum cu 7% mai mari față de anul trecut, ceea ce este un record pentru ultimii 5 ani, potrivit expertului economic Veceslav Ioniță. Acesta consideră că Republica Moldova se află într-o furtună perfectă de creșterea prețurilor, determinată în principal de factorii externi, cum ar fi restricțiile și blocajele economice de anul trecut. O conductă termică foarte veche ce unește sectoarele Ciocana și Botanica s-a spart în această după-amiază, lăsând instituțiile școlare și preșcolare fără căldură. Strada Calea Basarabiei a fost inundată, apa de culoare verde scurgându-se în râul din preajmă. Veniți la fața locului, muncitorii și unii șefi de la termoelectrică au evitat să discute cu echipa Jurnal TV. Strada Calea Basarabiei s-a transformat într-un adevărat lac. Vedem că după o oră apa încă mai curge. La fața locului a venit o echipă de muncitori, însă deocamdată stă în mașină. Am încercat să discutăm cu muncitorii sosiți la fața locului, dar aceștia, când ne-au văzut, au luat-o la fugă. Totuși, după ce a discutat cu cineva la telefon, unul dintre ei ne-a comunicat că va veni altcineva să ne răspundă la întrebări. 2 minute, așteptați să se apropie. Cine o să vină? O să fie mai mare. Într-adevăr, peste câteva minute au apărut și unii reprezentanți de la termoelectrica, doar că nici aceștia nu au putut să ne spună ce s-a întâmplat și ce măsuri au fost întreprinse. Doamne, ne clarificăm și vă dăm explicații, ok? Peste câteva minute am mai încercat odată să discutăm cu ei. Toate răspunsurile de serviciu mass media de la termoelectrica. Am fost informat la biroul relației cu mass media de la termoelectrica. Doamne, să vă informez la ce oară a fost, cum a fost. Asta nu e lucrare, asta e situație de avarii, care noi operativ îmi solicităm, pentru că... Vreau să vă întrebăm cine o să compenseze aceste pierderi. V-am lămurit încă o dată toate întrebările la relație cu mass media. Dumneavoastră, dacă sunteți la fața locului, de ce nu vreți să ne răspundeți? De cum să vă răspund, dacă eu am lucrurile, eu trebuie să organizez lucrurile. Eu mă ocup cu exploatarea rețelelor. Întrebarea mea, foarte operativ, să lichidez defecțiunea. Dar toate întrebările v-am spus unde. Normal? Ulterior, reprezentanții termoelectrica au venit cu o explicație într-un comunicat de presă. Potrivit acesteia, avaria s-a produs din cauza cedării rostului de sudură din fabrică a conductei termice montată în anul 1978. Segmentul respectiv de rețea termică a fost testat cu succes la presiune de 16 bari conform normativelor în vigoare la începutul lunii septembrie curent, nefiind depistate careva defecțiuni sau abateri. În comunicație mai arată că în legătură cu efectuarea lucrărilor la rețea până la ora 1 noaptea, mai multe adrese din perimetrul străzilor Muncești, Grădina Botanică, Valea Crucii, Grenoble și Cuza Vodă vor fi deconectate de la agentul termic. Orice gospodar știe despre acest pericol, dar sunt și alții care uită de primejdie, deși regula este simplă. Când se termină fermentarea, absolut totul, atunci se închid butoaiele și îmi spune la plasă și ea să închide plasa, adică să nu intre. Și atât. Unde au mers salvatorii să inspecteze beciurile gospodarilor, vedeți la știri. Agenția Națională pentru Reglementare în Energetică a aprobat astăzi noi modificări la metodologia de calcul și aplicarea prețurilor la produsele petroliere. Ce anume se schimbă și cum ne afectează schimbările, aflăm de la Călin Jucovski. Bună seara, Călin! Bună seara, Sofia! Bună seara, doamnelor și domnilor! Prin noile modificări, petroliștii vor fi obligați să raporteze toate prețurile de comercializare a carburanților cu amănuntul. Acestea vor fi raportate în fiecare zi lucrătoare pentru toate stațiile de alimentare până la ora 16:00. Totodată, ANRE se angajează să pună la dispoziția companiilor petroliere o platformă electronică prin care acestea vor trebui să introducă prețurile afișate la toate stațiile de alimentare, astfel încât cetățenii să poată să identifice cât mai rapid stațiile care comercializează carburanță la cele mai mici prețuri. Aplicația ar putea să devină funcțională în cel mult 3 luni. Acestea au fost informațiile. Sofia, ai legătura. Călin, îți mulțumim. Continuăm jurnalul.
Chișinăul solicită ajutorul Uniunii Europene în aprovizionarea cu gaze naturale, scrie Financial Times. Potrivit publicației, apelul vine după ce gigantul rus Gazprom a redus livrările de gaz către Republica Moldova și a cerut un preț mult mai mare pentru semnarea unui nou contract cu Moldova Gaz. Jurnaliștii de la Londra scriu că tariful cerut de ruși nu este agreat de către autoritățile de la Chișinău și acestea poartă negocieri cu responsabilii de la Bruxelles. În articolul publicat de Financial Times se arată că Republica Moldova solicită Uniunii Europene să aranjeze transporturi de gaz de urgență din țările spațiului comunitar. Mai exact, Chișinăul ar urmări să ajungă la un acord cu Bruxelles pentru a putea primi mai mult gaz prin România. După ce luna trecută a expirat contractul de furnizare a gazelor cu Gazprom, iar altul nou nu a fost semnat din cauza contradicțiilor legate de preț. Asta în timp ce gigantul rus a crescut deja tariful de la 550 de dolari pentru 1000 de metri cubi luna trecută la 790 de dolari luna aceasta. Luni, vicepremierul Andrei Spânu a declarat că prețul cerut nu este nici justificat, nici realist pentru Republica Moldova. În același comentariu, Financial Times notează că și România luptă pentru a-și acoperi propriile necesități de gaze naturale, pe fondul unor temeri mai largi cu privire la nivelurile scăzute de depozitare în toată Europa. Am solicitat o reacție de la comunicatorii guvernului și ai premierului Natalia Gavrilița, dar am fost redirecționați către consilierul vicepremierului Andrei Spânu, Alina Merlici. Am întrebat-o dacă există discuții între reprezentanții guvernului de la Chișinău și oficiali ai Uniunii Europene privind aprovizionarea cu gaze naturale. Alina Merlici ne-a spus că va reveni în scurt timp cu un comentariu după ce va discuta cu Andrei Spânu. Peste aproximativ jumătate de oră am primit un răspuns scurt: nu comentăm. Pe de altă parte, într-un comunicat al Ministerului de Externe privind vizita lui Nicu Popescu la Bruxelles, se arată că șeful diplomației de la Chișinău a vorbit cu reprezentanții Comisiei Europene inclusiv despre situația în sfera energetică. Secțiile de terapie intensivă din spitale sunt pline în proporție de 90%. Autoritățile declară că prioritate au acum doar pacienții COVID. Are detalii Adela Șefciuc. Adela, te ascultăm. Bună seara, Sofia! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Potrivit secretarului de stat de la Ministerul Sănătății, Svetlana Nicolaescu, în spitalele din Republica Moldova sunt peste 2800 de paturi destinate persoanelor infectate cu noul coronavirus, inclusiv 300 în secțiile terapie intensivă. Astfel, libere sunt doar 361 de paturi, dintre care 7 în secțiile terapie intensivă. Pentru a face față numărului mare de pacienți, autoritățile din sănătate anunță că vor activa și altele noi. Mai exact, persoanele care au nevoie de intervenții chirurgicale nu vor avea acces la servicii în secțiile terapie intensivă. Prioritate se va oferi persoanelor infectate cu noul coronavirus. Adela, îți mulțumim, continuăm jurnalul. România bate astăzi un record absolut în pandemie, depășește pentru prima dată pragul de 16.700 de infectări. Țara a ajuns pe primul loc în Europa și pe locul 3 în lume la rata de mortalitate COVID, scriu jurnaliștii de la Recorder. Într-un reportaj realizat la Spitalul Universitar din București, aceștia afirmă că aici nu mai există paturi libere. Pacienții sunt îngrijiți la grămadă ca în vreme de război, scriu jurnaliștii de la Recorder. Nu mai am prize de oxigen. Îl aduc aici. Okay. Am luat intări și nu mai există absolut nicio posibilitate să-i punem pe nicăieri. Și adaptăm. Putem să-i punem pe scaun, atâta timp cât tolerează să stea pe scaun și are o saturație decentă, o să stea pe scaun. Pacienții gravi să stea pe pat. Cu una dintre cele mai mici rate de vaccinare din Uniunea Europeană și cu restricții puține și nerespectate, România a ajuns pe primul loc în Europa și pe locul 3 în lume la rata de mortalitate COVID. Asta e cea mai mare prostie a zis. Care? Că nu m-a vaccin. Și acum, la scol. De ce nu v-ați vaccinat? V-a fost... De ce? Statisticile arată înfiorător, dar imaginele din spitale sunt și mai dure, scriu jurnaliștii de la Recorder. Ei au stat o seară în camera de gardă a Spitalului Universitar din București, iar imaginele surprinse sunt dure. Pacienți așezați pe scaune cu tubul de oxigen la picioare, cadre medicale epuizate, saci negri cu fermoar, cărați în neștire pe holuri. Nu vă opuneți aparatului, da? Altfel n-avem șanse, dacă nu ne ajutați.
Deci știința face o parte, da? Dumneavoastră decideți cum mergem mai departe. Mai spuneți un tatăl nostru și o să fie bine. Banul este și din cauza inconștienței și lipsei de informare oamenilor. În România a fost confirmată până acum peste 1.365.788 de infectări cu coronavirus. Peste 39.000 de persoane au pierdut lupta cu noul coronavirus. Rata de incidență a ajuns în București la 14,71 la mie, după ce acum o săptămână aceasta era de 10 la mie de locuitori. În urmă cu două săptămâni, rata de infectare era de aproximativ 6 la mie de locuitori. În aceste zile, beciurile pot deveni loc de amenințare pentru viață. Orice gospodar știe despre pericolul pe care îl reprezintă fermentarea vinului, dar sunt și alții care uită de primejdie și stau mult într-un beci neaerisit. Pentru această categorie de populație, Inspectoratul General pentru Situații de Urgență a început campania de prevenire a intoxicațiilor cu dioxid de carbon. Salvatorii au pornit să inspecteze beciurile gospodarilor din satul Gornoi, raionul Strășeni. Au ajuns și în curtea familiei Rotari, unde e în plină desfășurare transformarea strugurilor în vin. Capul familiei ne-a spus că respectă un șir de reguli bine puse la punct. Atâta timp cât fierbe, vinul este păstrat afară. Încep să fierbe, azi ia treză, după și l-am dat la drobilcă și cred că de grabă să fierbe. Când răieși și încă vă 4-5 zile încă așa de afară. Și pe urmă îl scurgem. După ce este scurs, vinul este turnat în polobace și dus în beci. Acolo procesul de fermentare continuă. Iar pentru ca să fim în siguranță atunci când intrăm în subsol, putem verifica foarte simplu concentrația de oxigen din încăpere cu ajutorul unei lumânări, atenționează salvatorii. Deci, după cum vedem, lumânarea arde, deci putem să ne aflăm aici. Vreau să atrageți atenție că sunt răsuflători puse, deci aerul circulă și ele sunt puse una vis-a-vis de alta. Este important că se va forma curent de aer. Totuși, în caz când vom vedea că flacăra treptat stânge, asta va fi iarăși un semn important că trebuie să ieșim din încăpere. Pentru a evita o tragedie, gospodarii spun că preferă să lase ușile deschise până la iarnă. De la momentul fermentării până în luna decembrie, adică tot timpul ușile sunt deschise. Când se termină fermentarea, absolut. Cu totul, atunci se închid butoaiele și de-am spune la plasă și să închide plasa, adică să nu intre frigul și atât. De carbon este mai greu ca aerul, el se va acumula mai jos, astfel să evităm lucruri în intrarea în încăperi care sunt mai jos decât sol. Inspectoratul General pentru Situații de Urgență avertizează că dioxidul de carbon emanat în urma procesului de fermentare este o substanță toxică puternică fără miros sau culoare. Aflarea în beciuri și subsoluri nedotate cu ventilație corespunzătoare prezintă riscuri sporite. Intoxicația cu dioxid de carbon se manifestă prin dureri de cap, amețeli, vomă, iar în cazuri grave, convulsii și comă, chiar și deces. Potrivit autorităților, în 2020, 3 persoane s-au intoxicat cu dioxid de carbon în urma nerespectării regulilor de securitate în procesul fermentării vinului. Unul le-a dăruit un suvenir în formă de copac, altul o brățară din argint, al treilea un set dintr-un stilou și pix personalizat. Cine dintre șefii de stat a fost cel mai darnic în raport cu Maia Sandu? Aflați la știri, stați aproape! Avocații lui Ruslan Popov au contestat la Curtea de Apel Chișinău decizia judecătoriei Chișinău sediul Ciocana, prin care adjunctul suspendat al procurorului general a fost plasat în arest la domiciliu pentru 30 de zile. Și procurorul de caz a contestat decizia, argumentând că instanța nu a prezentat motive plauzibile pentru refuzul de a-l plasa pe Popov în penitenciar. Adjunctul suspendat al procurorului general pledează nevinovat și susține că dosarul său este motivat politic. Adjunctul suspendat al Procuraturii Generale a fost escortat în sala de ședințe, flancat de mascații Serviciului Informații și Securitate. După 6 ore a ieșit din sală, iar mascații de la SIS au plecat. Asta pentru că judecătorul a admis parțial demersul procurorului și l-a plasat pe Popov în arest la domiciliu pentru 30 de zile. Îi se incriminează comiterea îmbogățirii ilicite,
de o persoană cu funcție de demnitate publică este prevăzută de articolul 330 cu indiciile 2 alineatul 2, codul penal. Consider că la mijloc sunt au coincis interesele mai multor grupări de interes, atât criminale cât și politice, care au decis pentru a nu avea anumite probleme care rezultă din investigațiile pendente la procuratură, să se debaraseze atât de Stoianoglu cât și de Popov. Popov, care este învinuit de îmbogățire ilicită, spune că procurorul de caz l-a acuzat că ar deține prin intermediul rudelor un depozit frigorific de păstrare a fructelor și legumelor la Mileștii Mici în valoare de 600.000 de euro, banii investiți fiind ai lui Ruslan Popov. Le-am adus probe că acest frigider a fost construit de către părinții mei, având la bază, mama mea a lucrat în Italia 20 de ani, fratele meu lucrează cu toată familia de peste 15 ani acolo. Și toți împreună au decis să facă acest frigider. Cât despre locuința sa cu două nivele de la Mileștii Mici, Popov spune că ar fi vândut anterior un apartament cu 3 camere din capitală și a început construcția casei. Dar până la urmă cât v-a costat să o construiți? Doamnă, dumneavoastră vă dați seama ce întrebare puneți. Eu am construit-o din 2004 și am până la zi trăiesc acolo. Ce înseamnă câți bani am construit? Atâta cât am agonisit, cât am luat pe apartamentul care l-am realizat atunci inițial la suma de 45.000 de euro și ce e cea mai agonisit și ce e cea mai putut să investesc din mijloacele salariale. Ruslan Popov a fost reținut pe 9 octombrie sub acuzația de îmbogățire ilicită. Ofițerii SIS i-au percheziționat casa, după care au descins și în biroul lui de la Procuratura Generală. În cele din urmă, Popov a fost plasat în izolatorul de detenție preventivă a Direcției de Poliție Chișinău. În declarația de avere pentru anul 2020, el declară un salariu de peste 397.000 de lei de la Procuratura Generală, peste 93.000 de lei onorariu de la un birou de avocați. De la Institutul Național de Justiție, salariul anual pe care l-a primit Popov este de 38.620 de lei, iar de la Centrul Internațional La Strada a primit aproape 27.000 de lei. De asemenea, Ruslan Popov activează la Universitatea de Stat din Moldova. În 2006, el a intrat în posesia unei case de locuit de 211 metri pătrați. Ruslan Popov deține 2 automobile, ambele Hyundai Santa Fe, unul produs în 2017, iar celălalt în 2020. Dosarul lui Ruslan Popov, adjunctul șef suspendat al Procuraturii Generale, reținut săptămâna trecută pentru îmbogățire ilicită, este instrumentat de către procurorul anticorupție Nadejda Busuioc. Potrivit declarației de avere, Nadejda Busuioc are 2 case și un apartament și un Mercedes fabricat în 2010. Autoritatea Națională de Integritate a publicat declarația de avere depusă de către Nadejda Busuioc, potrivit căreia, în anul trecut, procurorul anticorupție a ridicat un salariu de 337.784 de lei. Tot în anul trecut, Busuioc a vândut un apartament în valoare de 55.000 de euro. În anul 2019, aceasta a primit prin moștenire 2 case, una de 178 de metri pătrați și alta de 110 metri pătrați. În același an, Busuioc a moștenit un apartament de 87 de metri pătrați, iar în anul 2020 procurorul s-a pricopsit cu un automobil Mercedes fabricat în 2010. Potrivit declarației de avere, mașina costă 0 lei. Automobilul respectiv nu l-am procurat cu 0 lei și nu există un contract sau un act juridic care ar conține 0 lei ca preț al automobilului. Acest automobil aparține cu drept de proprietate mamei mele, după care eu am moștenit o cotă parte din acest automobil, respectiv l-am trecut în declarația de anul 2020 ca aparținându-mi mie cu drept de proprietate o doime cotă parte. Deși în declarația sa de avere se regăsesc 3 imobile, Nadejda Busuioc spune că ar avea doar unul. Cele trei imobile sunt moștenite. Nu sunt 3 imobile, este o casă de locuit în care locuiește mama mea și mie mi-aparțin cote părți din acest bun imobil. Mutări noi din partea avocaților și procurorului de caz în ceea ce privește suspendarea din funcție și plasarea în arest la domiciliu a procurorului general Alexandru Stoianoglu. În timp ce avocații cer Procuraturii Anticorupție clasarea cauzei penale pornite împotriva lui Stoianoglu, procurorul de caz a contestat încheierea judecătorului prin care acesta a fost pus în arest la domiciliu și îi cere să fie transferat în izolator. Care sunt argumentele părților? Vedeți în cele ce urmează.
cei din domeniul justiției și profesioniștii înțeleg foarte bine ce înseamnă, cum se pornește o cauză penală. Se va expune colegul meu pe acest subiect, dar la caz, ca să înțelegeți cronologic, practic am cronometrat în decurs de 2 ore a avut loc acest fapt, minus timpul pentru deplasare necesar pentru a face acest lucru. Înaintarea unor învinuiri absolut absurde, bazate pe informații din presă, deci de fapt asta este o infracțiune. Noi asistăm la o infracțiune. Totuși, Alexandru Stoianoglu ar putea reveni după gratii, deoarece procurorul de caz Victor Furtună a contestat încheierea judecătorului prin care a fost pus în arest la domiciliu. Furtună a explicat că în virtutea funcției, Stoianoglu cunoaște toate subtilitățile tactice și de procedură, inclusiv acțiunile de urmărire penală care necesită a fi întreprinsă pe astfel de cazuri, inclusiv audierea ale martorilor, ridicări de obiecte, alte procedee probatorii, având posibilitatea de a influența participanții și să pericliteze probele. Primul rând, ca dovadă că probe au fost prezentate, ei servește întierea instanței care a admis parțial demersul și a aplicat o măsură preventivă următoare după gravitate, după arest. Să nu prezentate o careva probe, instanța trebuie să respingă ca nefondat. Adică faptele deja contrazic ce aici spun avocații. Evident că este poziția lor de apărare și evident că partea apărării aduce alte argumente decât ce a adus de partea acuzării. Așa, prin lege se prevede că sunt poziții de contradictorii. Deci, scopul unui proces penal este stabilirea adevărului și nici de cum nu umilirea unei persoane, nu corespunderea de tăți. Și în ce privește termenul, la fel m-am expus, au fost îndocmite 4 acte. Da, ele s-au fost mai multe după termen, dar de fapt lucrăm în format electronic, corect? Sunt documente electronice, sunt în ziua de astăzi scanere și așa mai departe. Alexandru Stoianoglu nu are voie să părăsească domiciliul. El poate discuta doar cu avocații săi și cu medicii în caz de necesitate. El este învinuit de abuz în serviciu, depășirea atribuțiilor de serviciu, corupere pasivă și de declarații mincinoase date în fața unei autorități de drept. Procurorul Victor Plugaru, care a gestionat dosarul cu privire la expulzarea ilegală a profesorilor turci de la Liceul Orizont, și-a dat demisia. Ordinul a fost semnat de către procurorul general interimar Dumitru Robu. Potrivit procurorului șef al municipiului Chișinău, Oleg Afanasi, demisia acestuia este o inițiativă proprie. Amintim că profesorii turci au fost expulzați în septembrie 2018, fiind acuzați că ar fi avut legături cu o grupare islamistă. Unii dintre ei au fost condamnați în Turcia, iar cauzele lor se află în procedura de apel în instanțe. În 2019, CEDU a decis ca Guvernul Republicii Moldova trebuie să achite fiecare dintre familiile celor expulzați 25.000 de euro drept despăgubiri. Singurul recunoscut vinovat în acest caz este fostul director SIS Vasile Botnar, care s-a ales cu o amendă de 88.000 de lei. O brazară din argint, un milieu tradițional ucrainean brodat manual și un set din stilou și pix personalizat sunt doar câteva din cadourile pe care le-a primit președintele Maia Sandu în cadrul vizitelor și întâlnirilor oficiale până acum. Lista a fost făcută publică de aparatul președintelui, care precizează că valoarea totală a darurilor este de 54.150 de lei. Cele mai multe cadouri Maia Sandu le-a primit de la președintele Ucrainei, Vladimir Zelenski. Din cele 41 de cadouri primite de șefa statului în perioada iulie-septembrie, cel mai scump este un articol din sticlă suflată de la Venini Murano, fiind o lucrare realizată exclusiv handmade. Darul a fost oferit de președintele Italiei, Sergio Mattarella, în cadrul unei vizite oficiale întreprinse de Maia Sandu la Roma. Valoarea acestuia este de 11.300 de lei și a fost trecut în gestiunea aparatului președinției. Printre cadourile de preț pe care le-a mai primit Maia Sandu se numără o farfurie decorativă marca Johnitis, oferită de ministrul afacerilor externe al Republicii Elene, Nikos Dendies. Prețul acesteia este de 8.500 de lei. Urmează o brățară din argint negri gioielii dăruită de președintele Camerei Deputaților de la Roma, Roberto Fico, și costă 8.000 de lei. Aceeași valoare o are și un suvenir lucrat manual din cristal de la Cristalerie Saint-Louis, din partea ministrului pentru Europa și afaceri externe al Franței. Din partea președintelui României, Klaus Iohannis, Maia Sandu a primit un set dintr-un
stilou și pix personalizat. Poenari Pen Company, valoarea căruia este de 4.250 de lei. Aflat într-o vizită la Chișinău, președintele Poloniei i-a dăruit Maesandu un suvenir în formă de copac lucrat manual din sticlă în valoare de 3.950 de lei și un set din 6 pahare de cristal Julia Glassware lucrat handmade în valoare de 1.400 de lei. Cele mai multe cadouri șefa statului le-a primit din partea președintelui Ucrainei, Vladimir Zelenski. Trei dintre ele au fost oferite cu ocazia participării Maesandu la summitul de lansare a platformei Crimeei de la Kiev, iar unul cu ocazia participării președintelui Ucrainei la evenimentele dedicate aniversării a 30-a de la proclamarea independenței Republicii Moldova. Zelenski a dăruit președintelui moldovean un suport pentru lumânări lucrat manual în valoare de 3.500 de lei, un milieu brodat manual în stil național ucrainean care costă 2.000 de lei și un set pentru cafea handmade care valorează 1.000 de lei. A fost construit în 1913. Timpul și nepăsarea responsabililor l-au transformat însă într-o carcasă de fier. Trebuie specialiști buni. Cât toată partea de jos e corăzită. Prin ce este deosebit un pod de la Florești și de ce a ajuns el într-o stare deplorabilă, aflați la știri. O familie din orașul Rezina a devenit victima ignoranței pe care autoritățile o manifestă mai bine de 20 de ani. Aleona Marco este nevoită să stea pe la rude, deoarece nu poate locui în apartamentul avariat. Femeia crește un copil cu formă gravă de leucemie și vrea să stea în condiții acceptabile, ca toți oamenii. Șefii de la întreprinderea Servicii Comunale Rezina dau asigurări că lucrările de reparație vor începe în cel mai scurt timp. Subiectul a intrat în vizorul colegilor de la Asociația Rezina în Obiectiv. Aleona Marco a moștenit de la părinți un apartament la ultimul etaj. Primele semne că acoperișul blocului are nevoie de o reparație au apărut în urmă cu 23 de ani. Deși s-a adresat la autorități pentru a remedia situația, lucrurile nu s-au mișcat din loc. Locatarii au pus mână la mână și au reparat câte ceva, dar soluțiile au fost vremelnice. Ajuns în culmea disperării, Aleona Marco și-a părăsit acum 2 ani casa și s-a mutat la rude. Ia, tot kicked mașina, ia putem. Când erau ploi sau când iarna stopie zăpada, aici curge ca afară, ploua, punem pe jos, punem căldări. Am venit, am șters tot, am măturat, nu mai ieșim din casă, prima ploaie și că e tot jos de pe pod. În urma precipitațiilor, apa se scurge pe lângă rețeaua electrică, punându-le viața în pericol. Nu mă aprindeam lumina și scăpăra de la priză, tot buhnet. Covorul la mijloc e putred. E mucigaie ca aici. E gaură în pod. Asta era camera mea. Eu dormeam aici cu părinții, ne grămadeam grămăjoară și ne încălzeam unul de la altul. O sticlă o puneam cu apă sub pătură și se încălzea de la temperatura noastră și când o beam era caldă. Problema a devenit acută și pentru alți proprietari ai apartamentelor de la bloc. Potrivit locatarilor, aceștia au semnat un acord cu întreprinderea municipală Servicii Comuna Locative Rezina. În schimbul taxelor, instituția era obligată să asigure și lucrările de reparație a acoperișului. Noi să facem un diviz de cheltuieli, voia sau verificare. A să facem paralel lucrările, după aceea careva din proprietarii cărții înseamnă ca să vedeți și lucrările. Potrivit lui Veceslav Curti, lucrările de reparație ale acoperișului vor începe pe 11 octombrie. Deputații caută soluții pentru o veche problemă, obținerea permiselor de conducere. O inițiativă în elaborare prevede excluderea principiului teritorial de evaluare a candidaților și eventual deschiderea mai multor centre de examinare. Sugestiile au fost examinate în cadrul Comisiei Securitate Națională, Apărare și Ordine Publică. Președintele Comisiei Parlamentare Lilian Carp afirmă că mai mulți cetățeni l-au anunțat despre multiplele probleme și abateri în procesul de programare, evaluare și primirea carnetului de șoferi. Se programează unii, cum ați spus dumneavoastră, fără INDP, fără nimic, pur și simplu îl ține rândul și începe într-o veselie să vândă locul
deci în rând. Deci oamenii încep și nu ca așa, dar ei vând locul ăsta direct pe pagina, nici lumea nici nu se rușinează, da? Direct pe pagina deci ASP-ului. Și aici mă miră altceva, că stau aceste anunțuri direct pe pagina ASP-ului și nu intervin instituțiile de forță. Băiatul, dar cine ești tu? Cum faci tu lucrul ăsta? Cât de legal este lucrul ăsta? Cum acești intermediari sunt lăsați mai departe să-și facă de cap? Șeful Direcției Generală Combaterea Corupției, Marcel Tabarcea, crede că această problemă poate fi rezolvată odată și pentru totdeauna. Sau eventual aceeași problemă legată de elementul descurajator să fie chiar anulate, de ce nu permisele de conducere care au fost obținute în mod fraudulos, ca nici persoanele, pentru că sunt doi actori în procesul actului de corupție, și cel care propune corupere activă și cel care ia corupere pasivă. O problemă rămâne aglomerarea la examenul de obținere a permisului de conducere. Agenției Servicii Publice i s-a cerut să ia în calcul deschiderea mai multor centre de examinare și posibilitatea de a renunța la principiul teritorial de evaluare a candidaților. De ce noi nu am permite celor care sunt ieșinoși să ne examine la Hâncești, la Nispurieni, la Ilovieni, noi nu avem centru, la Neninoi, la și așa mai departe. Deci, în general, dacă teritorial reprezintă un bun filtru în procesul de examinare. Domnul președinte, unicul lucru care ne ține pe noi în loc cu partea să scoatem criterii teritorial este evaluarea persoanelor care sunt șefii centrelor de examinare în aceste raioane, care și la rândul lor tot majoritatea covârșitoare sunt băieți din sistem. Bun, asta deja extrapolăm o problemă. Nu, asta este deja problema, domnul Șan. Da. Deci asta este problema noastră din sistem. Dacă aveți acolo oameni care sunt implicați în acte de corupție, trebuie excluși. Într-o conferință de presă, deputatul Lilian Carp a precizat că pentru a rezolva aceste probleme este nevoie de mai multe modificări ale legislației. Dacă există un loc liber pentru susținerea examenilor, deci la, de exemplu, Ialoveni, cineva poate merge, chiar dacă este la Bălți, și consideră de cuvință că are nevoie mai repede să susțină acest examen. Se poate înregistra la una din aceste instituții ale ASP-ului. Doi, să existe mai multe date pentru, să ceară mai multe date pentru cei care se înscriu la susținerea examenilor. Deputații cred că pentru combaterea corupției în tabăra instructorilor, mașinile trebuie să fie dotate cu camere video și să fie creat un centru de monitorizare a procesului de examinare. În soluționarea problemelor vor fi antrenați reprezentanții Ministerului de Interne și ai Centrului Național Anticorupție. Elegant și modern pe timpuri, acum stă măciuna de rugină și dacă nu azi, apoi mâine se va prăbuși. Vorbim despre celebrul pod de fier din Florești, pe care l-a construit un ucenic de-a lui Gustav Eiffel în urmă cu mai bine de 100 de ani. Acum nimeni nu are grijă de el. Autoritățile nu găsesc bani pentru întreținerea construcției monumentale, dar rămite pentru restaurarea acesteia. Urmează un reportaj semnat de Diana Popa. Încă din 2015, podul de fier a fost inclus de către primăria din Florești într-un program de reabilitare, însă lucrări așa și nu au avut loc. Construcția este ruginită de-a binelea, iar ca oamenii să poată trece au fost puse și niște scânduri, dar au putrezit și acestea. Și asta deși un veac în urmă zona de aici a fost intens populată, iar podul a fost înălțat din stringentă necesitate ca băștina și să ajungă pe celălalt mal al Răutului. Cel puțin asta reiese din notițele Zemstei Soroca păstrate până acum. Conform acestora, la câțiva kilometri în jur nu exista nicio altă trecere, așa că în timpul inundațiilor, județele Soroca și Bălți rămâneau fără legătură. Podul a fost construit în 1913. Timpul și nepăsarea responsabililor l-au transformat însă într-o o carcasă de fier. Noi nici nu ne ducem acolo. Lași mă mai duc acolo. E vechi, e urât. Da, și nouă așa la noi la Florești. La noi la Florești nu e nică nouă, tot e vechi. Să restaureze, să-l facă cum scade, să-l facă, să vadă, să treacă pe Stiană, să și acolo. La nas pamitnă вот это самое, și приезжали невесты с женихами сюда. А сейчас бардак бардаки. Acum doar pescarii mai zăbovesc pe aici, iar seara la apus, sătenii vin să admire un peisaj romantic. Mai toți localnicii cred că podul trebuie reparat. Trebuie specialiști buni. Că toată partea de jos e
corzite. În urmă cu vreo 6 ani, primăria promitea că îl va transforma într-un obiectiv turistic, însă până acum nicio mișcare. Din surse proprii, clar că nu avem posibilitate. Am fi bucuroși măcar accesul spre pod să-l putem. Am încercat, noi suntem dispuși dacă ar fi o posibilitate de a-l dat în arendă pentru a fi acolo o zonă de agrement. Primarul zice că a încercat să atragă investiții din străinătate, dar fără succes. A fost evaluată măcar starea lui sau un proiect? Ce poate fi făcut din el? N-a fost, că n-am accesibil, nu ne-a fost nicio inițiativă de proiect. Directorul Agenției de Inspectare și Restaurare a Monumentelor, Ion Ștefănițe, susține că din 1993 podul a intrat în protecție națională, iar de atunci a trecut suficient timp pentru a fi reabilitat. Să nu uit că există cultura, da? Există acest patrimoniu care la moment este, noi strigăm semnalul SOS. Dar anumite lucrări de consolidare se cer, respectiv anumite norme de conservare preventivă, eu cred că ar fi de dorit și respectiv de valorificat acest pod într-un iluminat artistic nocturn. Cât costă reparația podului de fier de la Florești nu se cunoaște. Nimeni niciodată nu a întocmit un deviz de cheltuieli. Un pod asemănător care trece peste Prut există la Ungheni. Acesta a fost înălțat în 1877 conform unui proiect al aceluiași Gustav Eiffel. Circa 3.000 de locuitori de pe insula spaniolă La Palma au primit luni ordinul de a rămâne în locuințele lor după ce lava vulcanului Cumbre Vieja, aflat în erupție, a distrus o fabrică de ciment. Sunt posibile eliberări de gaze toxice, au avertizat autoritățile citate de AFP. Fabrica de ciment a fost traversată de o scurgere de lavă provenită de la vulcanul care a erupt pe 19 septembrie. Polígono industrial Callejón de la Gata ha entrado en combustión una zona de la fábrica de cementos y bueno, en consecuencia y hasta que podamos analizar si la calidad del aire permite hacer una vida normal, se ha preferido por parte de la dirección del plan. Potrivit autorităților, între 2500 și 3000 de persoane trebuie să rămână locuințele lor în zonele din proximitatea fabricii de ciment, situate în vestul insulei din arhipelagul Canare. Erupția vulcanului Cumbre Vieja nu a provocat morți sau răniți, însă a dus la evacuarea peste 6000 de persoane, dintre care unele și-au pierdut toate bunurile sub scurgerile de lavă care au distrus aproape 600 de hectare și peste 1200 de clădiri, conform autorităților spaniole. Aeroportul din La Palma a fost redeschis în weekend după ce fusese închis de joi din cauza cenușei acumulate pe piste, a informat operatorul aeroportuar AENA, precizând că toate celelalte aeroporturi din insulele Canare sunt operaționale. Doamnelor și domnilor, acesta a fost principalul jurnal al zilei. Urmează rubricile sport și meteo, iar de la ora 20 urmăriți talk show-ul Trigger. Nu uitați, dacă ați fost martori unui eveniment care poate deveni o știre, scrieți-ne la adresa de e-mail contact@jurnaltv.md sau pe pagina noastră de Facebook. Ne revedem la jurnalul de noapte.